Bună și bine v-am regăsit cu un nou video de declutter de această dată. Astăzi vorbim despre multe parfumuri care pleacă din colecția mea și am intrat și în parfumurile vintage. Dacă nu ați urmărit până acum clipurile mele sau această serie de declutter, vreau să vă spun că am o colecție foarte mare de parfumuri și vreau să fac curățenie, așa că am decis ca în fiecare lună să vin cu un video de declutter. Și pentru că sunt la început de drum sau la început de curățenie, am multe care vreau să plece din colecția mea, pentru că la un moment dat am decis că vreau să colecționez toate aceste parfumuri vintage și nu numai, însă m-am hotărât să îmi restrâng colecția de parfumuri, așa că vor pleca multe parfumuri și chiar și din parfumurile vintage, parfumuri rare, parfumuri discontinuate. Pentru că trebuie și pentru că așa am decis. Haideți să începem. Sunt multe parfumuri, chiar nu știu de unde să încep. Dar o să încep cu acesta. O să încep cu acest parfum. Cred că nu se mai fac parfumuri de la această casă, Nio & Co. Dacă nu mă înșel, este o casă italiană. Și parfumul chiar m-am dat cu el pe mână mai devreme, pentru că nu eram hotărâtă dacă să-l pun sau nu în acest video de declutter, însă îl am de ceva timp și nu am întins mâna după el, așa că m-am hotărât să plece. Este un parfum deloc deranjant, în primul rând, este un parfum curat, vedeți că are notele pe cutie. Este apă de parfum și are 100 de ml. Avem așa, citrice verzi, flori condimentate parcă și mosc ambrat. Dar este un parfum curat, moscat. Se simte în deschidere izul acela de citrice, dar este destul de soft. Per total este un parfum foarte clean, așa arată parfumul și se usucă moscat cozy, așa, foarte liniștitor. Dar nu eram hotărât, am vrut să-l pun de multe ori în declutter, dar m-am răzgândit, de această dată l-am pus și cred că o să renunț la el totuși. Acesta este unul dintre parfumurile care va pleca din colecția mea. Mergem mai departe cu Miss Dior Blooming Bouquet. Apa de toaletă, am aici varianta de 100 de ml și, sinceră să fiu, această sticlă a rămas în colecția mea pentru sticlă și pentru că mai am și low, pe care l-am tot folosit în această vară și acela mi se potrivește mai bine. Acesta este un parfum proaspăt, feminin, de vară, un parfum cu bujor, cu trandafir, un floral roz proaspăt, care rămâne aproape de piele, adică nu este vreo bombiță. Și totuși sunt niște parfumuri foarte iubite, dar eu pe acesta nu prea l-am înțeles. Și nu prea am înțeles hype-ul, să zic așa, dar da. O să plece din colecția mea. Mergem mai departe cu acest parfum de la Sisley. Este Eau de Sisley 1, apă de toaletă, dar este un parfum destul de puternic. Este un floral, aromatic, condimentat, proaspăt condimentat. Am luat-o parțială, dar nu am întins mâna după el și am decis să plece din colecția mea. Mai departe, un alt parfum care pleacă din colecția mea este acest Yambal Temptation Eau de Parfum. Are o sticlă foarte drăguță, are niște detalii aici pe spate. Este un floral condimentat, pudrat. El este un parfum frumos, dar nu pentru mine. Și este și foarte puternic. Un altul pe care l-am luat doar pentru că era foarte popular este acest Al Haramain Amber Oud Rouge, o variantă care știți că a fost foarte căutată la un moment dat, cred că mai am jumătate de sticlă, la fel l-am luat
am luat-o parțială, l-am luat la un schimb, însă cred că l-am purtat de vreo 2-3 ori, pentru că toate clonele pe care le-am avut de Baccarat Rouge au stat acolo. Îmi place cum miroase, îmi plac clonele astea după Baccarat Rouge, dar nu mi se potrivesc și nici n-am simțit nevoia să le port, pur și simplu nu am întins mâna după ele, așa că am decis să plece, chiar dacă este una dintre cele mai bune clone după Baccarat Rouge. Un alt parfum care pleacă din colecția mea este acest Michael Kors, Michael Kors. Ei bine, mai am o sticlă de Michael Kors. Este un parfum floral cu tuberoze, însă prima dată când l-am mirosit mi s-a părut că miroase a flori de tei. Mai am o sticlă în colecție și am decis ca acesta să plece. Este foarte bun, foarte persistent, foarte puternic, chiar este bun, bun parfumul acesta. Mai departe vorbim despre un alt parfum care nu se mai găsește, este vorba despre Hypnose Senses de la Lancôme. Ei bine, nu îl păstrez în colecția mea pentru că nu mai vreau să fac colecție de parfumuri și vor rămâne câteva parfumuri vintage pe care nu le port și în rest doar parfumuri pe care le port și îmi plac 100%. Cam asta este ideea atunci când vine vorba despre curățenia în parfumuri. Acesta este un parfum foarte feminin, foarte frumos, are o deschidere de citrice, are flori, tonka. Este un parfum frumos, însă pleacă din colecția mea. Mai departe vorbim despre Kylie Minogue Sexy Darling. Ei bine, și acesta este un parfum foarte frumos, este un parfum sexy, așa cum îi spune și numele. Un parfum fructat, floral, dulce, foarte cremos și foarte plăcut. Ia să vedem cât mai este. Da, am consumat destul de puțin, nu am întins mâna prea mult după el, așa că o să plece din colecție. În ultimul moment m-am gândit la acest parfum pentru că nu era în plan să plece din colecția mea. Nu este un parfum care să-mi displacă, ba chiar îmi place, însă parcă nu îi găsesc perioada potrivită pentru mine. Pur și simplu nu simt nevoia să-l port, nu mi se pare potrivit, cel mai potrivit mi se pare mie vara, pentru că eu simt în el fructe reci, cumva fructe cu gheață, pentru mine este un parfum rece și mie îmi plac parfumurile mai cozy și mai calde, chiar și vara, iar acesta este un parfum fructat rece, un parfum căruia nu îi găsesc perioada, adică îl folosesc, îmi place vara, mi se pare cel mai potrivit vara, însă parcă nici atunci nu mă bucură 100% și să știți că am fost foarte încântată de parfumul acesta când l-am luat, pur și simplu l-am testat și a trebuit să am o sticlă full size. Mi se pare că l-am cumpărat de sărbători, nu mai știu, dar m-am bucurat foarte mult de el. Ei bine, între timp am mai testat și alte parfumuri, am testat și parfumul care a apărut după el și nu pot să zic că aș vrea să-l cumpăr pe acela, nu. Pur și simplu nu mă mai atrag parfumurile cu tenta asta de Baccarat Rouge. Am dat din colecție, chiar și pe Cloud l-am dat, deci nu mi se mai potrivește. Dacă vreodată o să mai vreau să-l port, pentru că stă degeaba acolo, l-am purtat o singură dată în această vară și dacă o să-l mai vreau vreodată în colecție, o să-l recumpăr. Un alt parfum cumpărat cu drag, care pleacă din colecția mea, este acest Wish de la Chopard. Ei bine, parfumul acesta îmi place în continuare, mi se pare un parfum foarte frumos și foarte bun pentru perioada rece, pentru toamnă. Este un parfum cu caramel și mie îmi place foarte mult cum se simte caramelul în acesta. Îl vedeți plin pentru că am mai avut o parțială și l-am folosit pe acela, însă am alte parfumuri dulci pentru perioada rece, am foarte multe parfumuri vanilate, caramelicioase pe care vreau să le port și nu am cum să le port pe toate, dar mă bucur că l-am descoperit pe acesta, m-a bucurat foarte mult în momentul în care l-am cumpărat.
Trecem la următorul parfum și este vorba despre Boss The Scent Absolut. Un parfum cu cafea, un parfum cu cafea, vanilie, miere. Miroase extraordinar de bine parfumul acesta. Sincer să fiu, mi-aș dori să persiste mai bine. L-am folosit destul de puțin anul trecut, însă m-am hotărât să plece din colecția mea pentru că, după cum vă spuneam, parfumuri dulci, gurmande, parfumuri cu cafea, parfumuri cu multă vanilie, am multe în colecție și acesta va pleca. Și pleacă și acesta Anais Anais de la Cacharel, este originalul. Pleacă din colecția mea pentru că niciodată nu m-a atras Anais Anais. Am aici o variantă mică de 30 de ml, îmi place foarte mult sticluța, dar parfumul este unul cu o tonă de note, un parfum floral cu iz vintage care nu mi se potrivește. Un alt parfum care pleacă din colecția mea este acest Trezor de la Lancôme. Mai am în colecție o sticlă mai veche, o variantă mai veche, am sticluța aceea mai înaltă și mai îngustă și o să opresc pe aceea și acesta va pleca. Un alt parfum care pleacă din colecția mea este această nebunie de la Lady Gaga, Fame, un parfum care nu se mai găsește și trebuie să recunosc că o să mă desprind mai greu de parfumul acesta pentru că știu că dacă pleacă nu o să-l mai găsesc. Este o variantă mică aici, îmi place foarte mult sticluța, este un parfum cu tămâie, cu flori, cu miere, este un parfum floral mai dark așa, parcă, sinceră să fiu, nu prea m-a atras parfumul acesta de la început, l-am luat pentru că știam că nu se mai găsește și am vrut să-l am în colecție pentru când o să mă hotărăsc eu să-l port, ce bine arată, ce bine arată. Însă nu am întins mâna după el și consider că nu are rost să stea degeaba în colecția mea, așa că o să plece. Îmi place foarte mult lichidul acesta negru, îmi plac și notele, îmi place cum miroase, dar pur și simplu nu m-a atras. Mai departe vorbim despre acest parfum de la Accendis, Floria Lux, un parfum floral, fructat, un pic aromatic, proaspăt, miroase și a piersicuță, parcă, sau caisă, nu mai știu exact ce fructe are. Nu mă dă pe spate, nu mi se potrivește 100% și atunci prefer să plece din colecția mea. În plus, mai am ceva de la Mikalev, care se duce în zona asta de parfum proaspăt, fructat. Și atunci o să rămân cu acela și acesta o să plece din colecția mea. Ce vreau să vă spun despre această casă este faptul că mai sunt parfumuri care mă atrag de la Accendis și această sticlă, din păcate, nu o să se mai găsească pe piață pentru că odată cu pandemia, din ce am înțeles eu, din ce interviuri am văzut, odată cu pandemia n-au mai putut să facă aceste sticle și au schimbat sticlele, au unele simple, după cum vedeți, arată ca o canistră, cred că înțelegeți, o să vă scriu pe ecran dacă nu știți exact ce vreau să spun. Cumva au fost gândite ca fiind combustibil pentru suflet, ceva de genul, nu știu dacă aberez acum, dar am văzut și eu niște interviuri și cam asta am înțeles din ele. Da, este o sticlă interesantă și parfumul este unul frumos. Mă mai tentează vreo două de la această casă și probabil că vor veni în colecția mea. Însă renunț la acesta și o să mai încerc și altele. Următorul parfum este de la Sabon și, după cum ați observat, dacă mă urmăriți, nu am o compatibilitate prea mare cu parfumurile de la Sabon. Acesta se numește Aviv și este, mai jos scrie Iasomie. Da, este un parfum cu Iasomie, este un parfum floral, are și frangipanii, are ambră și mosc în bază. Și ce vreau eu să vă spun despre acest parfum este că este prea puternic pentru mine. Un floral prea puternic pentru mine.
Și chiar dacă nu mi se potrivește mie, pot să apreciez un parfum bun și este un parfum bun. Miroase foarte bine, dacă vă plac parfumurile florale, naturale, să știți că miroase a iasomie, ca și cum, cel puțin la atomizor, este ca și cum ai mirosi flori de iasomie din grădină. Este foarte natural, foarte frumos, are o sticlă superbă, superbă, după cum vedeți, este un parfum puternic și intens. Da, miroase tare bine. Tare bine, dar deși îmi place și nu este chiar genul meu, l-aș păstra în colecție, dar știu că l-aș păstra degeaba și nu aș întinde mâna după el și mai bine o să plece. Un alt parfum care pleacă din colecția mea, mai sunt câțiva mililitri aici, este White Linen. Din nou, este un parfum puternic, un parfum vintage și va pleca din colecția mea. Nu este un parfum pe care eu l-aș purta. Un parfum minunat pleacă din colecția mea. Este vorba despre acest Isatis de Givenchy. Este apa de toaletă, un parfum foarte frumos, un parfum fermecător, doar că nu este genul de parfum pe care eu să-l port. Eu l-am ținut în colecția mea doar pentru colecție. L-am folosit așa, pe mână, de câteva ori. Nu are atomizor, este această variantă. Dar este un parfum foarte frumos și sunt sigură că sunt persoane care își doresc acest parfum în colecție și să-l și poarte, nu neapărat să-l țină doar pentru sticluță, doar pentru colecție. Dar da, o să renunț la el, este superbă sticluța, superbisimă. Un alt parfum destul de vechi și rar este acest Magnolia Eau de Toilette de la Yves Rocher. Acesta va pleca din colecția mea, este din nou un parfum vintage pe care l-am ținut în colecție doar pentru colecție. 1956 scrie aici, fabricat în Liban. Așa, și haide să vă arăt și sticla și vreau să rămână și pe videoclipul acesta, pentru că dacă vor pleca din colecția mea, vreau să îmi rămână aceste amintiri. Așa arată sticla. Este o sticlă foarte frumoasă și feminină. Da. O altă sticluță minunată cu același aplicator ca și la Isatis este aceasta. Foarte frumoasă este sticluța. Este Dolce Vita de la Christian Dior. Este o apă de toaletă de 50 de mililitri. Da, o să renunț și la aceasta. Și ultimul parfum despre care vorbim astăzi este acest Nizuko de la Guerlain. Este o apă de toaletă și așa arată cutia. Haideți să vă arăt ce sticluță frumoasă are. Eu mai am un Nizuko în colecție. Sticluța este sigilată, nu am desfăcut-o niciodată, pentru că mai am una și aceea va rămâne în colecția mea. Iar aceasta arată așa. Foarte frumoasă este, foarte frumoasă, foarte finuță. E bine, acestea au fost parfumurile din acest declutter, parfumurile care vor pleca din colecția mea. Sper că v-a plăcut acest clip, de-abia aștept părerile voastre. Nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o încă, să-mi lăsați și un like și să împărtășiți și cu prietenii voștri. Noi ne vedem în curând cu un video nou. V-am pupat! Pa, pa!